48 hours he came to be with us. Vă mulțumim că ați venit chiar și pentru 48 de ore alături de noi. Member of Knesset Yair Lapid, Stimate domnule membru al Knessetului Yair Lapid, Chair of Limmud FSU Matthew Brofman, președinte al Limmud FSU, domnul Matthew Brofman, Founder of Limmud FSU Chaim Chesler, domnule fondator al Limmud FSU Chaim Hessler, Mr. Mayor, domnule primar, Head of the Jewish Community of Romania, Dr. Weiner, domnule Weiner, președintele Comunității Evreiești din România, Honorable Consul of Romania in Israel, Dr. Zvika Berkovic, domnule Berkovic, consul onorific al României în Israel, Claim Conference Executive Vice President Greg Schneider, domnule vicepreședinte executiv al Claims Conference, Greg Schneider, Shalom and good evening. shalom și bună seara. As we just heard, the late Elie Wiesel once said, După cum am auzit chiar de curând, răposatul Elie Wiesel a spus cândva, the opposite of love is not hate, it's indifference. opusul dragostei nu este ura, este indiferența. The passing last summer of this ray of light in a field of darkness is not just a loss for humanity. Decesul acestei lumini adevărate care a mers în întuneric nu este o pierdere doar pentru întreaga umanitate. It also serves as a stark reminder of the power of one voice and the silence of so many others. Ne aduce aminte cu multă putere despre puterea unei singuri voci și despre liniștea a atâtor multor altora. Indifference is what led the world to sit idly by as 6 million Jews were murdered during World War II. Indiferența a făcut ca întreaga lume, aproape întreaga lume, să stea și să se uite cum 6 milioane de evrei au fost uciși în timpul celui de-al doilea război mondial. Indifference is what made the Holocaust possible. Indiferența a făcut ca Holocaustul să aibă loc. We are gathered here this evening in Wiesel's memory and that of the Jews of Romania. Ne-am adunat în această seară în amintirea domnului Wiesel și în amintirea evreilor din România. But we are also here to remember the heroism of the survivors in those days of complete and utter darkness. Dar suntem aici să ne aducem aminte și de eroismul supraviețuitorilor în acele zile de întunecime absolută. Memory compels us to remember the voices, the faces, and the names. Amintirea ne obligă să ținem minte vocile, figurile lor și numele lor. You, dear survivors, are the symbol of our rebirth. Dragi supraviețuitori, voi sunteți simbolul renașterii noastre. You who maintained your humanity through the depths of hell. Voi v-ați păstrat umanitatea, deși v-ați dus în iad. How fitting it is to have held this torchlight march with you, because your story, your survival, Și se potrivește foarte bine situația actuală, faptul că am ținut lumina alături de voi, pentru că povestea dumneavoastră, supraviețuirea dumneavoastră and your determination have been the source of our light, our story, and our renewal. și hotărârea dumneavoastră a fost sursa și este sursa luminii poveștii noastre și a reînnoirii noastre. And our answer to those who want to destroy us, then as now, we will prevail. Răspunsul nostru pentru cei care vor să ne distrugă azi este și acum, ca și atunci, vom reuși să trecem peste ei. Today, 6.5 million Jews live in Israel, including more than 2 million children. În prezent, 6 milioane și jumătate de evrei locuiesc în Israel, inclusiv mai mult de 2 milioane de copii. Look at how we have grown
from a population of 600,000 at Israel's birth in 1948. Uitați-vă cum am crescut de la o populație de 600.000 din momentul declarării independenței Israelului în 1948. In a sea of turbulence, we have created a thriving democracy, a technological and medically advanced startup nation which shared its know-how with the world over. Într-o zonă foarte turbure am creat o democrație vie, un stat foarte avansat din punct de vedere medical, o națiune de gen startup de început, care își împărtășește cunoștințele cu întreaga lume. This is our victory. This is our pride. This is our solace. Aceasta este victoria noastră, aceasta este mândria noastră, aceasta este consolarea noastră. 7 decades ago, we promised never again. Acum 70 de ani am promis să nu se mai întâmple vreodată. Never again would we look the other way. Să nu se mai întâmple vreodată să ne uităm ca și cum nu s-ar întâmpla. Never again would we be silent. Să nu ne mai păstrăm vreodată liniștea, să tăcem. Never again would we be indifferent. Să nu mai fim niciodată indiferenți. In the powerful and time-enduring words of Elie Wiesel, Chiar în cuvintele puternice și care durează în timp ale lui Elie Wiesel. we must always take sides. Întotdeauna trebuie să fim de partea cuiva. Neutrality helps the oppressors, never the victims. Neutralitatea ajută opresorii și niciodată pe victime. Silence encourages the tormentor, never the tormented. Liniștea întotdeauna încurajează pe cel care chinuie, niciodată pe cei chinuiți. Sometimes we must interfere. Uneori trebuie să intervenim. This giant of humanity was the conscience of the world. Acest uriaș al lumii a reprezentat conștiința lumii. He not only gave voice to the Jews murdered in the Holocaust, Nu numai că a dat o voce evreilor uciși în timpul Holocaustului, but served as a constant reminder to the world to expel evil from their midst. dar a adus aminte tuturor să scoată din mijlocul lor răul. Ironically, before his book Night came out, a decade after the Holocaust, no major publisher even wanted to publish it. În mod ironic, înainte ca a sa carte, Noaptea, să fie publicată, la un deceniu după Holocaust, nici o editură mare nu a vrut nici măcar să audă de ea. In its original ending, which was edited out by the publishers, Wiesel laments the silence of the world, its oblivion to recent history, and the Holocaust denial even then. În închiderea cărții originală, care a fost editată de către editori, Wiesel se plânge de tăcerea întregii lumi, de faptul că uită de istoria recentă și negau chiar și atunci Holocaustul. His terrifying and powerful personal record of the horrors of the Holocaust and the despair he faced as a 15-year-old teen, deported from this very place to Auschwitz, is now taught in schools around the world. Situația teribilă prin care a trecut și absolut puternică la nivel personal și nenorocirile din timpul Holocaustului, suferința prin care a trecut când avea 15 ani și a fost deportat chiar la Auschwitz, ei bine, se predă acest lucru în școlile din întreaga lume. Wiesel's words stirred millions to learn about the Holocaust and to realize that there must be no time limitation for bringing the murders of this genocide of justice. Cuvintele domnului Wiesel i-au făcut pe milioane de oameni să învețe despre Holocaust și să-și dea seama că nu trebuie să existe nicio limită în timp
pentru ca cei care au făcut așa ceva, criminali aceștia, să fie aduși în fața justiției pentru genocid. Yet, even today, we face the hate of Holocaust deniers and their supporters, the continuation of anti-Semitism, and the dangers caused by the ignorance of so many. Cu toate astea, chiar și în prezent, facem față urii celor care neagă Holocaustul și susținătorilor lor și vedem continuarea antisemitismului și pericolele cauzate de ignoranța de mulți oameni. These were all battles that Elie Wiesel, with his gentle voice and powerful pen, fought vigorously throughout his life. Acestea sunt niște bătălii pe care domnul Elie Wiesel, cu vocea sa plăcută, dar cu stiloul foarte puternic, ei bine, a dus această luptă de-a lungul întregii sale vieți. We will keep up this fight against hate. Vom continua să luptăm această luptă împotriva urii, This fight against bigotry. împotriva bigotriei. This fight against the demons of the past. Această luptă va continua împotriva demonilor trecutului. 73 years ago, at this very location, Elie Wiesel and his family, along with his fellow Jews of Siget, were staffed onto the cattle cars to Auschwitz. Acum 73 de ani, chiar din acest loc, Elie Wiesel și cu familia sa, împreună cu alți evrei din Siget, erau strânși la oaltă și puși în vagoanele de vite pentru a fi trimiși la Auschwitz. And from this very place, I pledge on behalf of the government of Israel and the people of Israel Și chiar din acest loc vă rog în numele Guvernului Israelului și a poporului Israel, we will never forget. trebuie să We will always remember. vă promit, nu vom uita niciodată, vom ține minte mereu. The difference between today and nearly 8 decades ago is that today we have a strong state of Israel. Diferența dintre ziua de azi și aproape acum 80 de ani este faptul că astăzi avem un stat puternic care se numește Israel. Am Israel Chai. The nation of Israel lives. Poporul lui Israel trăiește. For 2000 years of exile, the Jewish people prayed for the return to Jerusalem and the Holy Land. Timp de 2000 de ani de exil, poporul evreu s-a rugat pentru întoarcerea la Ierusalim și în Țara Sfântă. Century after century, through the depths of despair, our people waited for this moment. Secole de-a rândul, deși erau disperați, poporul nostru a așteptat acest moment. We never give up the dream. Nu am renunțat niciodată la acest vis. We never give up the prayer. Nu am renunțat niciodată la rugăciuni. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. As we read in the book of Psalms, După cum putem citi în cartea Psalmilor, if I forget thee, O Jerusalem, let my right hand forget its skill. dacă te uit pe tine, o Ierusalim, fie ca mâna mea dreaptă să nu se mai miște. If I do not remember thee, let my tongue cleave to the roof of my mouth, if I do not set Jerusalem above my highest joy. Dacă nu te țin minte pe tine, fie ca limba mea să se lipească de cerul gurii. Dacă nu fac ca Ierusalimul să fie cea mai mare bucurie a mea. And in the words of our national anthem, Hatikva, we never give up the hope. Și potrivit cuvintelor din imnul național Hatikva, nu am renunțat niciodată la speranță. And we have returned to our ancient homeland. Și ne-am întors în vechea noastră țară. The state of Israel is our pledge. Statul Israel este promisiunea noastră. This is our bond.
reprezintă legătura noastră cea mai puternică. This is our unbreakable link. Reprezintă legătura noastră de nedistrus, de neoprit. We are following the directive of Elie Wiesel to bear witness. Continuăm să respectăm dorința lui Elie Wiesel, aceea de a fi martori. To forget would be not only dangerous, but offensive. Să uităm nu ar fi doar periculos, dar ar fi și grav. To forget the dead would be like killing them a second time, he said. Dacă îi uităm pe morți, e ca și cum i-am ucide a doua oară, a spus el. Și ar fi o ofensă. To stand here with you today, at this very place, as a minister from the state of Israel, Faptul că mă aflu aici alături de dumneavoastră, chiar în locul ăsta, ca ministru reprezentant al Guvernului Israelului, in remembrance of Elie Wiesel and his life's work, and in memory of the 6 million Jews în amintirea lui Elie Wiesel și a vieții sale și a lucrării sale și în amintirea celor 6 milioane de evrei who were murdered in the Holocaust. care au fost uciși în timpul Holocaustului. This is our never again. Aceasta Thank este you. promisiunea noastră, să nu se mai întâmple. תודה רבה, Minister. Thank you very much. And she made a special effort. She flew here specially 12 hours. Vă mulțumesc foarte mult, doamnă ministru. A făcut un efort special, a zburat timp de 12 ore special ca să fie alături de noi. to be with us. And tonight she is returned to Israel. Și în seara asta se va întoarce în Israel. Minister Gamliel, we all appreciate very much your effort. Doamnă ministru, apreciem foarte mult efortul dumneavoastră. Before I invite member of Knesset, Lapid, I want to remind you about 2 years ago, there was a meeting in New York which Matthew Bronfman, Rabbi Cohen, Dr. Rappel and myself were discussing this idea of Siget. Înainte de a-l invita pe domnul Lapid să vorbească, vreau să vă amintesc că acum vreo 2 ani a fost o întâlnire la New York în care discutam despre un posibil eveniment la Siget. And he thought about his friend in Paris, his Sorbonne, his friend from London, his friend from United States for sure, in Israel. And then we discussed what kind of figure shall we bring from Israel. Și sigur, în cadrul întâlnirii am discutat ce fel de persoane trebuie invitate din întreaga lume să vină aici. And he said to us, Și ne-a spus, cannot be such an event without Yair Lapid. At that time he served as a Minister of Finance. nu se poate un astfel de eveniment fără domnul Lapid, care la vremea respectivă era ministrul finanțelor. I was my best friend of his grandfather, the father of his mother, and I was great friend of his father. Am fost un mare prieten al bunicului său și al bunicii sale și un bun prieten sunt al And I tatălui love său. the family. I want to see the small Yair, which grew up to such a big macher. Și l-am văzut crescând și a devenit așa o persoană importantă. But he was such a big macher, he said, I'm busy, I'm Minister of Finance. Și tot timpul spune, sunt ocupat, sunt ministrul finanțelor. But you know, God help us. Unfortunately, Elie Wiesel passed away, but we fulfill his dream to make this happen. Din nefericire, Elie Wiesel nu mai este alături de noi, dar i-am făcut visul să se întâmple And to invite Yair Lapid to come and to speak to us. și l-am invitat pe domnul Lapid să ne Yair Lapid, vorbească. please. Minister Gamliel, Matthew Bronfman, Justice Rubinstein, friends, colleagues. Doamnă ministru Gamliel, domnul Rubinstein, prieteni, colegi, As we saw in the movie before and as the ministers mentioned, Elie spoke often against the horrors of indifference. după cum am văzut și în film, Elie a vorbit adesea despre oroarea indiferenței. We stand here today because we are not indifferent to the life of Elie Wiesel and we're not indifferent to his death. Ne aflăm aici astăzi pentru că nu suntem indiferenți față de viața lui Elie Wiesel și ne pasă de plecarea sa.
Elie was friends with my father. They shared a deep connection which all Holocaust survivors share. Elie a fost un prieten al tatălui meu și aveau o legătură specială care există între toți supraviețuitorii Holocaustului. A feeling that life is an unexpected gift given to them. Sentimentul că viața este un dar neașteptat care li s-a dat. That they are duty bound to fill it with meaning. Și este de datoria lor să umple acest dar cu sens. Elie's consciousness was forged at Auschwitz, the place where, in his words, losing a piece of bread meant losing life. Conștiința lui Elie a fost creată la Auschwitz. Era locul în care, după propriile sale cuvinte, dacă pierdeai bucățica ta de pâine, însemna că îți pierdeai viața. The role he took upon himself was to make the word understand, to make the word listen. Și rolul pe care și l-a asumat era să facă lumea să înțeleagă, să facă lumea să asculte. In this place we stand now, Jews were murdered. Under our feet there is a city of dead whose voice is not heard. Chiar în acest loc în care ne aflăm aici, evreii au fost uciși. Chiar sub picioarele noastre există un întreg oraș al morților, a căror voce nu se mai aude. Under our feet there are children who were murdered before they reached the first grade. Chiar sub picioarele noastre aici sunt copii care au fost uciși înainte de a ajunge măcar în clasa 1. Young women murdered before the first kiss. Tinere au fost ucise înainte de primul sărut. Parents murdered moments after seeing the children massacred. Părinții au fost uciși la câteva momente după ce și-au văzut copiii uciși. Millions of Jews like Elie Wiesel's mother and sister who were murdered upon arrival at Auschwitz. Milioane de evrei, precum mama și sora lui Elie Wiesel, au fost uciși imediat ce au sosit la Auschwitz. They were guilty of nothing other than being Jews. Singura lor vină era aceea că erau evrei. They didn't understand why they're being murdered. Nu au înțeles niciodată de ce erau uciși. They didn't understand why God didn't come to help them. Nu au înțeles niciodată de ce Dumnezeu nu a venit în ajutorul lor. Elie said he never lost faith in God, but he no longer accepted God's silence, and he questioned and he protested. Elie a spus că niciodată nu a renunțat la credința în Dumnezeu, dar nu a mai vrut să accepte liniștea, tăcerea lui Dumnezeu și a pus întrebări și a protestat. And he kept asking and protesting until his last day. Și tot ce a pus întrebări și tot a protestat, chiar până în ultima sa zi de viață. Elie believed that the only way to ensure history would not be repeated was to ensure we'll always remember. Elie credea că singura modalitate de a ne asigura că istoria nu se mai repetă era să ne asigurăm că vom ține mereu minte. He knew that humanity preferred to forget and was determined to make sure that didn't happen. Știa foarte bine că umanitatea preferă să uite și era foarte hotărât să se asigure că așa ceva nu se va întâmpla. In Elie's view, books and speeches and museums and films weren't the only way to remember. Potrivit lui Elie, cărțile și discursurile și muzeele și filmele nu reprezentau singura modalitate de a ține minte. A strong and free Israel with strong Jewish army to defend itself is part of this memory. Un stat Israel puternic și liber, cu o armată evrească puternică și care să-l poată apăra, face parte din această amintire, din această memorie. They are the way the memory becomes a lesson. Și în felul ăsta, amintirea devine lecție. And the lesson is that we never can rely on others. Și lecția este că nu ne putem baza niciodată pe ceilalți. We only must rely on ourselves and the power which rests in our hands. Trebuie să ne bazăm doar pe noi și pe puterea pe care o avem în mâinile noastre. The lesson we need to learn from Elie Wiesel's life is that we must always stand guard. Și lecția pe care trebuie să o învățăm din viața lui Elie Wiesel este aceea că trebuie să fim mereu atenți. Apathy is the place where evil breeds. Apatia este locul, dacă vreți, în care răul crește. And we must stand against evil everywhere and always. Și trebuie să fim împotriva răului întotdeauna și peste tot. Against the evil of the BDS movement,
împotriva răului reprezentat de mișcarea PDS, against the evil of the Iranian regime, împotriva răului reprezentat de regimul iranian, against the cries to murder Jews in Beirut and Gaza, împotriva strigătelor care cer moartea, uciderea evreilor din Beirut și Gaza, against the chants of neo-Nazis in the streets of the United States, împotriva scandărilor neonaziștilor de pe străzile din Statele Unite, against the cries online to kill Israelis and murder Jews. împotriva materialelor online de pe internet de uciderea izraelienilor și a evreilor. Whoever thinks it will disappear by itself doesn't understand what Elie Wiesel tried to tell us. It won't just go away. Cine crede că toate acestea vor dispărea de la sine, nu înțelege ceea ce a încercat să ne spună Elie Wiesel. Aceste lucruri nu vor dispărea de la sine. When someone says, I don't have a problem with Jews, I have a problem with Israel, there is only one meaning. He has a problem with Jews. Când cineva spune, eu n-am nimic contra evreilor, am doar o problemă cu statul Israel, asta înseamnă un singur lucru. Are o problemă cu evrei. An ancient and dark problem. E o problemă veche și întunecată. The first time that Elie had some money, he founded the Elie Wiesel Foundation for Humanity. Prima dată când Elie a avut o sumă mai mare de bani, a înființat fundația Elie Wiesel pentru umanitate. At first glance, it's a strange name. Why does humanity need a foundation? La prima vedere e un nume ciudat. De ce ar avea nevoie umanitatea de o fundație? Isn't humanity obvious? Nu e umanitatea ceva de la sine înțeles? Elie's answer was clear, no. Și răspunsul lui Elie era categoric, nu. We are standing in the place where he understood that. Și noi ne aflăm într-un loc unde el a înțeles asta. His word and life and world view are a product of Europe in the 1940s. Viața sa și perspectiva asupra lumii reprezintă rezultatul Europei din anii 1940. And in that Europe,